Salutare toată lumea, eu sunt Darius și azi vom face primul unboxing de pe acest canal. După cum vedeți și în descriere și aici, vom face un unboxing la un Prime Pro Model Eddie Cooper. Am văzut că mulți și-au luat-o, mie înainte nu-mi plăcea kendama aceasta, dar dacă mulți și-au luat-o, nu știu, a început să-mi placă și mie. Pentru ce nu uitați să lăsați un like, un share și un subscribe. Să începem. Aici în față pe cutie scrie Sweets Kendamas Pro Model Prime Edition și scrie Cooper Eddie. Pe spate scrie The Pro Team, Christian Fraser, William Pennyman, Matt Sweets, Max Norcross, Cooper Eddie. Aici sweetskendamas.com, puteți să-i găsiți și pe Facebook și Insta, YouTube, orice. Acolo nu ne interesează și să trecem la unboxing, să deschidem cutia. Această kendama am primit-o de Crăciun. Uitați-o cum arată, foa, ce gripare. O lăsăm un pic deoparte. Și să trecem. Aici avem un pachetel. În acest pachetel vom găsi. Aici este semnătura lui Cooper Eddie. Wow! Un sticker cu semnătura lui. Un sticker cu Sweets Kendamas, super. Un cartonaș cu Cooper Eddie. O oață albă, un rolment și un stengul roșu. În pachetel nu mai găsim nimic. Da. Și acum să trecem la kendama. Kendama este foarte bună, este Ken Maple. Tama este super sticky, are sticker armată, după cum văd eu. Scârție foarte tare. Eu vi-o recomand, această kendama vi-o recomand. Uitați-o, super, arată super. Cam acesta a fost unboxing-ul. Eu am fost Darius și ne revedem data viitoare. Salut!